Am ajuns în Herăstrău, în nordul Bucureștiului, pe șoseaua Nordului. Aici ce se află? Restaurantul Adamo. Este realizat de echipa Grossoar Studio acum de curând și astăzi vom descoperi toate elementele cheie. Cred eu, vom încerca să arătăm puțin decor, cu Eugenia mai vorbim, să ne explice ce a făcut ea aici și n-ai uitat? Nu? Subscribe, like și hai să începem! Aici a fost un restaurant care a activat 17 ani, destul de bine, și a venit timpul la o reînnoire, reîmprospătare. Și una dintre provocări a fost să-l readucem la justa lui valoare inițială. Deci, sigur că intervenția unui specialist este să nu strice sau să nu deterioreze restaurantul. Și de aceea doar am venit ca un chirurg și am introdus lucrurile principale, am decorat spațiul și am încercat să valorificăm la maxim toate spațiile. Restaurantul este compus din mai multe zone în care se pot întâmpla tot felul de petreceri sau comunicări. Sigur că la început avem o zonă în care sunt 4 mese care pot fi unite într-o sală de petreceri, care este separată pentru aceste corpuri de mobilier care sunt mai înalte. Deci, dacă șezi aici, nu mă vezi. Și acum mă vezi, da? Pentru că aceste piese îți creează acea intimitate și odată prezență în restaurant. În continuare, centrul și inima restaurantului este această masă, acest obiect decorativ care accentuează și ține ca o ancoră tot restaurantul în palmă. Totodată există zona bucătăriei sau zona de plating. Fiecare vizită în restaurant va fi marcată de prezența cuptorului de pizza Adamo, care are, iarăși la comandă, făcut niște solți din alamă, să zicem, inima restaurantului, este focul din restaurant și generează niște pizza care merită testată și încercată. Eu am fost puțin surprins de gustul pizzei artizanale făcut în acest cuptor. După ce trecem de inima restaurantului, ajungem în zona influenței parcului. Și aici avem două aripi, aripa stângă și aripa dreaptă. În aripa dreaptă noi avem ca capăt de perspectivă un raft plin de obiecte artizanale, ucioare, care ne duc cu gândul spre mâncare și spre savurarea unor produse, și aripa stângă, care este marcată de parc. Și tu, stând la ultima masă sau una dintre mesele, vei simți efectiv prezența ta în parc. Vreau să fac cunoștință cu Eugenia. Este o bună prietenă și colegă de breaslă care și-a dedicat viața unor lucruri foarte frumoase și îi place viața pe sepia. Am cunoscut-o efectiv când am avut și eu un botez și am vrut să-l fac în stil mai pădure, cu tot felul de păsări ciripind și asta, și ea tot era se uita la mine, păi ce cu nebunul ăsta? Și ea a fost aia, că da, știu cum să o fac, exact asta fac toată viața. Și așa am cunoscut-o și colaborarea deja mai mult de 3 ani durează foarte productiv și la proiectul Adamo ea ne-a ajutat pe tot ce înseamnă decorațiuni și ceva piese speciale, care aș vrea împreună cu ea să le descoperim pas cu pas în acest episod. La intrarea în restaurant ne întâlnește o compoziție unde este bariera între zona de pregătire a pizza și salonul de bază unde primim oaspeții. Care a fost inspirația ta de aici? Trebuie să țin cont că totul trebuie să fie din natură, să facă parte din natură. Așa că am început cu coșulețele în care vom servi pâinea. Făcută aici, luat-o aici, la restaurant. Coșulețele din rafie naturală, lucrate manual, husa dintr-un material, țesătură naturală, un carpatin. Da, o iubesc. Da, pentru că este lucrată, are toate... Deci, asta și chiar... o vechime. O vechime, deci este 60 o piesă... de ani. Deci asta la ce se servea? Cred că la... Grâu, cerele. Am înțeles. Da. Și toate. Rafia este naturală, din rafie putem să împletim diferite ornamente, săculeții la fel. Practic trebuie să ducem povestea. Cred că nu se poate un element fără celălalt. Eu m-am adresat Eugenia și am zis, Eugenia, vreau 2 rafturi pline cu ulcioare, dacă e posibil să le faci. Și atunci Eugenia a venit cu această propunere și să-mi spui ce ai făcut aici, cum le-ai selectat, cât... A fost o muncă și aici, pentru că a trebuit să țin cont în primul rând de dimensiunea rafturilor. Da.
a trebuit să țin cont de formele diferite pe care a trebuit să le folosesc și fiecare ulcior în parte are câte o textură diferită, pentru că m-am gândit că și meniul cu mâncare este diferit, fiecare preparat în parte este diferit, așa am simțit nevoia să le schimb și pe ele și să fie la fel un loc de suflet, cum îl numesc eu. Cheia unui restaurant este atmosfera. Atmosfera este generată de lumina ascunsă, cum avem aici lumina aceasta caldă și pe timpul zilei, atenție, noi avem efectul luminii, ceea ce e foarte greu să capeți în orice restaurant, pentru că soarele își face treaba, știi? Dar aici simți și seara și ziua acel sentiment cald al atmosferei care te înconjoară și spune poftă bună. Țin minte când ne-am întâlnit prima dată și ți-am spus, Eugenia, am o idee năstrușnică, o provocatoare în care vreau niște piese de rezistență, să creăm să zicem așa, un corp de iluminat, dar care să nu vină lumina din el, dar să fie mai mult el luminat. Cea mai mare provocare, gândești de la cel mai mic detaliu până ajungi la produsul final și am zis, mi-e teamă de greutate. Greutate, da, greutatea este un subiect delicat. Da, sunt obiecte destul de mari, da, și îți asumi oarecum finalul și da, ajunge și până la 12 kg. Foarte mult de muncă, dar se poate. Textura aceasta așa ruginie, cum ai sunt aplicat mai multe patru straturi? Exact, pentru că mi-ai spus să onorez cu succes evenimentul și conceptul în sine. Și ca să ajung la textura aceasta a fost nevoie de mai multe încercări și da, finalul a fost făcut din 4 texturi. Eu țin minte că am stat efectiv, am luat o hârtie și am desenat aceste forme și am spus că vrem un accent care să ducă cu niște stupi de albine sau niște dovlecei sau tot formele astea cumva care să ne ducă spre zona ulcioarelor. Am vrut să facem un mix și sunt niște forme mai utopice care nu au, unii pot vedea ulcioare, unii stupi de albine, cum mă mai repet odată, dar asta... un usturoi. Usturoi. Un usturoi, deci, practic. Efectiv, noi după aia și Diana în tot ce înseamnă branding, da, Diana Sonia ne-a făcut brandingul la Adamo, ea efectiv a preluat aceste forme și le-a regăsit și în logotipul lui Adamo. Cu Eugenia ne-am înțeles să facem o miniserie la noi pe canal, să vă povestească ea mai mult despre istoria, cum se creează aceste produse deosebite, plus un DIY, plus mai multe, deci eu cred că merită să ne urmărești, merită să dai un like, subscribe, dacă n-ai dat-o acum, dă-o acum și scrie-ne ce părere ai despre aceste obiecte care vorbesc de la sine, sunt vii. Care vorbesc de la sine, vii. Lumina îți creează acea atmosferă și acel feeling de bine. Uite, noi suntem la prânz aici și lumina luminează exact zona mesei unde savurezi mâncarea. Deci produsul adus de la bucătărie va fi servit și prezentat la justa valoare. Aceste piese de lumină sunt de la Centersvet cu tenta aurie satinată pentru că am vrut să fie un accent. Băi, nu vrei să gustăm și noi ceva din restaurant? Din meniu? Deci eu cred că trebuie să facem o degustație. Ce zici? Da, nu plecăm departe, stăm tot aici. Meniu, vă rog! Deci, dacă vrei să vezi e bună pizza sau nu, trebuie să iei o margherita. Ai văzut? Am luat două odată. Deci este una din cele mai bune pizza margherita care am mâncat-o eu. Asta nu că am participat noi la proiect, dar chiar e așa. Și voi știți, cei care mă știu cu adevărat, că nu mint. Eu vă recomand pizza margherita, restaurantul Adamo, must try, must have, must eat. Vrei să spun un secret? Deci, ce rămâne de la pizza aici, nu arunci. Pentru că Maria sa humusul cu trufe, puțin ulei și cu roșii, uite unde vine aici. Așa. Deci, la Adamo poți să mănânci și oriental și italienesc la aceeași valoare de calitate. Hai să mai dăm un test la papardele, înainte că Alin și Ciulei aici deja cu ochii au mâncat tot.
am auzit ceva, știi? Stomacul lui Ciulei acum vrea să mănânce. Deci, papardele cu trufe, made by Adamo. Deci dacă ar ști copiii mei ce gustos este aici, n-aș mai scăpa de acest restaurant. Deci, asta a fost degustarea de astăzi. Noi ne așezăm să mâncăm. Tu, dacă n-ai făcut rezervarea la Adamo, acum ia telefonul, caută, fă-ți rezervarea, vină și mănânci aici. Până atunci, cin-cin cu pizza